Ne-a promis că va reveni ca invitat al emisiunii noastre într-unul din ultimele episoade a sezonului trecut, când am discutat despre fotografia de stradă și fotografia în natură. Și pentru că în weekend avem mai mult timp pentru a ne exersa talentul fotografic, Florian Gândilă ne dezvăluie câteva din caracteristicile fotografiei de portret. Vă spune ceva cuvântul selfie? Bine te-am regăsit, Florian Gândilă. Bine te-am regăsit și eu, Sergiu. Îți mulțumesc că ai acceptat invitația. În orice caz, ultima ediție pe care am avut-o sezonul trecut a acestei emisiuni, ce facem în weekend, ți-am lăsat atunci invitația de a vorbi despre fotografia de portret. Am vorbit despre fotografia de stradă, am fost în Centru Vechi, am vorbit despre fotografia natură, am fost în Parcul Herăstrău. Și iată-ne aici, în acest studio improvizat la Fabrica, în București, unde avem o lecție de fotografie de portret. Fotografie de portret. În condiții de studio. Dar eu, cum să zic, sunt condițiile minime, unui studio minim, adică o singură sursă de lumină. Păi noi nu ne adresăm fotografilor profesioniști, ci celor care își fac fotografie inclusiv cu telefonul mobil, pentru că trăim în această paradigmă electronică, dacă vrei, și toată lumea face fotografie. Da. Mai ales că s-a terminat perioada concediilor, perioada vacanțelor și lumea a venit cu albumele pline de fotografie. Da. E o nebunie ce se întâmplă pe rețele de socializare. S-au umplut de fotografii din vacanță, fotografii de tot felul de locuri. Dar dacă ești un puțin exotice. Da, dacă ești un consumator de fotografie, nu rămâne decât să te bucuri de toate imaginile alea. Practic să călătorești și tu odată cu prietenii tăi virtuali. Exact. Da. E important să studiem fotografia de portret. Pentru că într-un portret se disting foarte bine caracteristicile anatomice ale figurii umane. Sigur. Pe lângă asta, fotografia de portret cred că este una dintre cele mai populare genuri fotografice, cele mai căutate, cele mai... Începând de la buletin. Exact. Plus că cu toții vrem să avem chipul celor dragi aproape de noi, fie că e într-o poză printată și o purtăm în buletin sau, mă rog, alături în portofel, fie că îl avem pe telefon și așa mai departe. Plus că să nu uităm de nebunia lui selfie, da? Asta... Nu scăpăm de el. Și atunci, abia a început, unde să scăpăm. Și mai mult decât atât, e un fenomen pe care l-am observat, toți oamenii de pe rețelele de socializare, dacă n-au o poză de portret la, cum se spune, la poză de profil. La profil acolo, practic nu există. Așadar... Nu e mai inspirat, mai puțin inspirat. Da. Cu cât e mai inspirat, cu atât e mai căutat acel portret, sau cu atât mai vizualizat. Da, suntem un mare consumator, noi suntem mari consumatori de fotografie de portret și cumva e normal, pentru că ne regăsim sau cumva ne place să ne uităm la ce fac ceilalți și așa mai departe. Ne ajută tehnica? Ne ajută foarte mult tehnica, dar sfatul meu, sau nu știu dacă îl pot numi sfat, recomandarea mea, cred că este cuvântul potrivit, este să nu ne împiedicăm în tehnică. Cel mai bun aparat de fotografiat este cel pe care îl avem. Cu siguranță, da. Și tehnica, dacă nu o folosim sau dacă nu știm să o folosim la potențialul maxim, ar putea la un moment dat să devină dușmanul nostru. De aceea sunt aici cu cursanții mei să le pun bazele a folosi un aparat de fotografiat la un potențial cât se poate de apropiat de maxim, dar să nu ne izbim de el. Adică dacă încercăm să facem o fotografie și nu ne reușește din prima, important e să nu cedăm și să nu ne abandonăm fotografia, ci să încercăm din nou până ne iese. Cu siguranță ne iese ceva de fiecare dată, pentru că momentele sunt unice. Chiar și stările noastre sunt unice. Pentru că, dimineața suntem mai
odihniți, mai veseli, seara suntem după o zi de muncă sau cine știe, poate suntem fericiți când s-a întâmplat ceva drăguț peste zi sau supărați că ne-a supărat șeful la job. La job sau mai știu eu ce. Și toate lucrurile astea fac parte practic din viața noastră de zi cu zi și ne caracterizează. Da? Pentru că aceeași problemă poate fi abordată total diferit de persoane diferite. Da? Și asta ne face unici. La fel și fotografiile în care apărăm vom fi unici. În care ne apare nu profilul, prin planul. Exact, prin plan. Pentru că e o fotografie de portret este exact portretul nostru, adică de la frunte până la nivelul pieptului. Mai larg sau mai strâns, bineînțeles, dar cam asta este zona anatomică pe care o acoperă fotografia de portret. Așa este. Și cursanților le spun, e foarte importantă tehnica, este primordială lumina, dar să nu uităm de atitudine. Pentru că asta e o chestie foarte interesantă. Este foarte interesantă pentru că atitudinea practic ne diferențiază cel mai mult pe fiecare dintre noi față de majoritatea. Cum spuneam și mai devreme, felul cum abordăm o problemă, asta ne poate aduce beneficii sau din potrivă neplăceri. Și sau mai puține beneficii, hai să nu fim negativiști. Și de aceea este foarte important să știm să controlăm și tehnica, dar să ne controlăm și pe noi și să nu ne dăm bătuți așa din primul eșec. Da? Ce vreau să spun este următorul lucru. Aparatele de fotografiat, nu neapărat de ultimă generație, din ultimii ani, spunem, care au componente electronice, zoom digital și, mă rog, știi mai bine ca mine despre ce vreau să spun, sunt niște necunoscute pentru multă lume. Adevărat. Telefoanele mobile au de asemenea caracteristici aproape la fel de performante precum sunt aparatele de fotografiat profesioniste. Așa este. Ce te faci când ai în față o asemenea industrie încorporată într-un volum atât de mic? Păi, lucrurile sunt foarte simple. Principiile de bază ale fotografiei, fie că e portret, fie că rămân aceleași. Important este lumina, cum spuneam mai devreme, important e și atitudinea. Probabil, cu siguranță ai auzit de sintagma, domnule, eu nu sunt fotogen. Sau, domnule, ăla dă bine. Spune. Da. Și eu cred că e o chestiune de atitudine și de acceptare la un moment dat. Pentru că eu nu cred că sunt sau există persoane care nu sunt fotogenice, ci doar surprinse într-un moment, poate mai puțin inspirat de cel care i-a făcut fotografia. Atâta tot. Da. Iar, într-adevăr, tehnologia, da, ne invadează pe zi ce trece. Cumva va trebui sau trebuie, sau nu știu, ar fi bine să ținem pasul cu ea, să fie în folosul nostru, nu să devenim noi în folosul ei. Da? Exact. Dar totuși, ai de studiat un asemenea aparat, cel pe care l-ai adus aici demonstrativ, așa, care are și un obiectiv de rezervă. Da, un obiectiv cu o altă distanță focală indicată de 85 de mm, celebrul 85 de mm, care se presupune că este obiectivul perfect pentru portret. Într-adevăr, aparatul de fotografiat implică o oarecare educație, un set de cunoștințe și cursanților le spun și le pun mereu întrebarea, și de ce aparatul de fotografiat are atâtea butoane și atât de complex? Pentru că el a fost tot timpul dezvoltat de oameni de știință ai vremii respective și atunci, dacă era o simplă roată sau un simplu cusut sau un simplu gătit, era simplu, dăm rețeta și l-am rezolvat. Nu, dar aici sunt butoane, e multă tehnologie, pentru că și în continuare aparatele sunt dezvoltate de ingineri, de oameni care studiază optică, studiază electronică și așa mai departe. Și pun probleme fotografilor. Exact. Nu pun probleme, din mari dezvoltatori ale marilor branduri de aparate foto sunt în strânsă legătură cu comunități de fotografi care să vină în sprijinul optimizării aparatelor de fotografiat. Astfel a apărut, de exemplu, ecranul rabatabil, astfel a apărut, de exemplu, autofocusul, astfel a apărut, de exemplu, focusul care să urmărească ochiul, da? La ce e bun să urmărească ochiul, fie de animal, fie pentru a reuși portrete, da? Portrete
cât mai exact, cum spuneam și cursanților. E foarte important să avem ochii în clar și să avem lumină în ochi. Da? Tocmai de aceea s-au pus și se dezvoltă în continuare tehnologia pentru a veni în sprijinul celor care practică fotografia, care pentru ei reprezintă un job. Fotografia și cinematografia, și televiziunea. Clar. Până la urmă, Da, sunt strâns televiziunea legate. este arta prin planul lui. Exact. Deci este foarte important să avem și la televizor încadraturi corecte, bine luminate, cu fețe expresive Și foarte clare. și foarte clare. Asta este, bineînțeles, o caracteristică de care se ocupă optica.